Vidakovic în locul lui. Lu? Lu Jego. Nu, e pe teren Jego ăla. Unde? Uite-l acum aici, nu-i ăsta? Păi nu, ăsta e Vidakovic. Da, ai dreptate. Am revenit în Ghencea, prieteni, de câteva secunde s-a reluat repriza a doua partidei dintre Steaua și Gazmetan Media și 2-0 la finalul primei părți. Încă o modificare făcută de Cristian Pustai, a intrat Nemanja Vidakovic în locul lui Alexandru Dzeko. Au apărut, iată așadar, cei doi atacanți ai Gazului în cele din urmă la formația ardeleană pe parcursul jocului, în schimb. A fost înlocuit fundașul Zarco Markovic mai întâi de Ciprian Prodan, apoi, iată, la pauză, Vidakovic în locul lui Dzeko. Falemi a trecut în centrul defensivei alături de Rafael Dos Santos. 2-0 pentru Steaua, Semedo și Bănel Nicoliță, autorii golurilor. Marius Lăcătuș n-a făcut nicio modificare până acum în această partidă. Ugăraru greșește pasa. Fundașul întors la Steaua după 2 ani petrecuți în Olanda la Ajax Amsterdam. Un paradox, a vrut să plece în fotbalul mare, dar pentru a juca în Liga Campionilor a trebuit să se întoarcă în Ghencea. Dairo Moreno a avut o bară în prima repriză după un șut de senzație. Tot steliștii sunt cei care aruncă de la margine. Steaua a pierdut ultima dată aici cu Dinamo în luna mai a anului trecut. Tot de atunci Steaua n-a mai primit acasă mai mult de un gol, doar 5 goluri primite în tot campionatul trecut. Sigur, steliștii au avut o perioadă în care au jucat meciurile de acasă pe stadionul Ilie Manoliu, dar aici în Ghencea o singură înfrângere în ultimii 3 ani. Gloria Bistrița a mai învins pe Steaua înainte de Dinamo. Altfel, în campionat, Steaua n-are probleme aici acasă, are probleme la Vaslui, unde a pierdut, la Bistrița, unde a făcut egal. Reamintesc, Timișoara a învins în această seară Vasluiul cu 3-1, după ce echipa lui Viorel Hizo a condus cu 1-0. La această oră, la Cluj, se joacă CFR Farul Constanța, o seară plină de fotbal, pe GSP TV se va analiza... Vidakovic în locul lui. Lu? Lu Dzeko. Nu, e pe teren Dzeko ăla. Unde? Uite-l acum aici, nu-i ăsta? Păi nu, ăsta e Vidakovic. Da, ai dreptate. Am revenit în Ghencea, prieteni, de câteva secunde s-a reluat repriza a doua partidei dintre Steaua și Gazmetan Media și 2-0 la finalul primei părți. Încă o modificare făcută de Cristian Pustai, a intrat Nemanja Vidakovic în locul lui Alexandru Dzeko. Au apărut, iată așadar, cei doi atacanți ai Gazului în cele din urmă la formația ardeleană pe parcursul jocului, în schimb. A fost înlocuit fundașul Zarco Markovic mai întâi de Ciprian Prodan, apoi, iată, la pauză, Vidakovic în locul lui Dzeko. Falemi a trecut în centrul defensivei alături de Rafael Dos Santos. 2-0 pentru Steaua, Semedo și Bănel Nicoliță, autorii golurilor. Marius Lăcătuș n-a făcut nicio modificare până acum în această partidă. Ugăraru greșește pasa. Fundașul întors la Steaua după 2 ani petrecuți în Olanda la Ajax Amsterdam. Un paradox, a vrut să plece în fotbalul mare, dar pentru a juca în Liga Campionilor a trebuit să se întoarcă în Ghencea. Dairo Moreno a avut o bară în prima repriză după un șut de senzație. Tot steliștii sunt cei care aruncă de la margine. Steaua a pierdut ultima dată aici cu Dinamo în luna mai a anului trecut. Tot de atunci Steaua n-a mai primit acasă mai mult de un gol, doar 5 goluri primite în tot campionatul trecut. Sigur, steliștii au avut o perioadă în care au jucat meciurile de acasă pe stadionul Ilie Manoliu, dar aici în Ghencea o singură înfrângere în ultimii 3 ani. Gloria Bistrița a mai învins pe Steaua înainte de Dinamo. Altfel, în campionat, Steaua
n-are probleme aici acasă, are probleme la Vaslui, unde a pierdut, la Bistrița, unde a făcut egal. Reamintesc, Timișoara a învins în această seară Vasluiul cu 3-1 după ce echipa lui Viorel Hizo a condus cu 1-0. La această oră, la Cluj, se joacă CFR Farul Constanța, o seară plină de fotbal, pe GSPTV se va analiza